Ministerul Apărării Naționale a solicitat unității multinaționale de transport strategic, care operează de pe baza aeriană Papa din Ungaria, desfășurarea a două misiuni aeriene de urgență pentru transportul în total a aproximativ 90 de tone de echipament medical de la Seul la București. Echipamentele, constând în 200.000 de combinezoane de protecție, au fost achiziționate de statul român în cadrul eforturilor de combatere a efectelor pandemiei de coronavirus în țara noastră. Unul dintre comandanții echipajelor care au operat aeronavele pe timpul acestor misiuni a fost locotenent comandorul gălățean George Crăciun, pilot din Forțele Aeriene Române, detașat în cadrul Unității Multinaționale de Transport Strategic. Aeronava sa a aterizat prima, pe 26 martie, pe aeroportul Otopeni, cu primul transport de echipamente medicale. Sunt locotenent comandor Crăciun. Sunt comandant de echipaj la aeronava C-17, care o vedeți în spatele meu. Fac parte din Forțele Aeriene Române, detașat temporar în Ungaria, Papa, în cadrul organizației Heavy Airlift Wing, care face parte din Strategic Airlift Capability. România este membră în cadrul acestei organizații, împreună cu alte 11 state membre. Vreau să punctez faptul că România a fost prima țară din acest grup care a solicitat o misiune umanitară în combaterea noului coronavirus. A fost o misiune foarte complexă, cel puțin din partea Heavy Airlift Wing. Toată lumea s-a mobilizat pentru a duce la îndeplinirea aceste misiuni. S-au anulat unele misiuni programate, iar aceste misiuni au primit prioritate din partea Heavy Airlift Wing. Misiunea la care a participat pilotul militar gălățean s-a desfășurat în condiții cu totul speciale, atât în ceea ce privește măsurile de protecție contra coronavirusului, cât și în ceea ce privește timpul foarte scurt avut la dispoziție pentru desfășurarea acțiunii. O misiune care normal trebuia să dureze o săptămână a durat doar 3 zile. Practic, aeronava, cu excepția primei zile, a zburat non-stop sau a realimentat în diverse aeroporturi sau a încărcat marfa. De asemenea, echipa din Heavy Airlift Wing a reușit în 72 de ore de la primirea ordinului de misiune din partea României să lanseze aeronava. Normal, pentru o misiune, un timp aproximativ de pregătire, de planificare, atât de 45 de zile. Locotenent comandorul gălățean are mii de ore de zbor în serviciul Forțelor Aeriene Române. Însă misiunile executate în aceste zile dramatice, în sprijinul celor care se luptă cu coronavirusul, sunt poate cele mai importante din cariera sa de pilot. Această misiune umanitară, pot zic că este misiunea mea de suflet, pentru că am reușit să fac ceva pentru țara mea, pentru România, ca român și ca militar. Pot să spun că aceasta a fost misiunea care mi-a dat cea mai mare satisfacție. Mă bucur că am putut să ajut România și sper ca autoritățile și cei care luptă în linia întâi împotriva virusului corona, împotriva acestui virus, să se folosească de aceste echipamente și să salvăm vieți, să reușim să trecem peste această perioadă. Distribuirea echipamentelor de protecție va fi făcută în funcție de necesități, cu sprijinul inspectoratelor județene pentru situații de urgență. Materialele sanitare vor ajunge la cadrele medicale și echipajele operative ale Ministerului de Interne, în punctele în care, în aceste zile, se dă bătălia pe viață și pe moarte cu coronavirusul.